Știai că stresul afectează nu doar mintea, ci și sănătatea dinților? Haideți să aflăm cum. Mulți oameni își exprimă stresul prin bruxism, scrâșnitul dinților sau strângerea dinților, care duce la probleme serioase dentare. Stresul poate provoca neglijarea igienei orale. Când suntem stresați, uităm să ne periem dinții și să mergem la dentist. Reacțiile la stres pot cauza carii, boli gingivale și chiar și pierderea dinților. Îngrijirea dentară regulată, consultarea unui specialist, meditația, exercițiile fizice poate ajuta și preveni apariția problemelor. Nu lăsați stresul să vă afecteze zâmbetul. Cereți ajutorul dacă aveți nevoie. Sunt Georgiana Ciobanu, medic la Gia Dent Smile în Sibiu.